Ideea de a crea această carte mi-a venit la sfârșitul lui 2004. Eu sunt absolventa Academiei de Muzică, Teatru și Arte Plastice. Trebuia să prezentăm proiectul pentru lucrarea de licență și mi-am ales drept proiect ca să ilustrez propriile poezii, anume 10 la număr, și anume am ales să le reprezint prin tehnica gravurii cu acizi. Tehnica gravurii cu acizi, în cazul meu, mă reprezintă. Este o tehnică care oferă posibilitatea de a reda tensiunea, mesajul, emoția din aceste poezii. De asemenea, prin diversele procedee pot să reprezinți anumite detalii, anumite idei prin care, deci, cu o altă tehnică, spre exemplu linogravură, care tot face parte din tehnicile grafice, nu poți reprezenta. Este o muncă, eu zic că e o muncă de bărbat, pentru că pentru cei care nu știu, gravura este o tehnică care face parte din tehnicile grafice și mie îmi place să spun așa mai poetică, e o artă a gravării în metal pe plăci de cupru sau de zinc cu ajutorul acidului. Ideile pentru ilustrare mi-au venit din fotografia conceptuală și simbol. Nu știu, poezia mea în mare parte e marcată de simbol și de unde m-am mai inspirat, de artiștii care creează ex-librisuri. Și clar că e și paginația mea. Publicului larg, pentru că este o carte care, deci aici am strâns poezii din diferiți ani. De asemenea, este o carte și ilustrată, care încă o dată provoacă interes vizual. Cartea aceasta mai poate fi interesată și pentru cei care apreciază cartea bibliofilă în spiritul tradițional, pentru că această carte deja este doar în 2 exemplare. Putem spune că 2 exemplare în lume, dacă să luăm așa, pentru că încă nu sunt create așa tip de cărți cu gravură inclusă și mai ales că momentul sau partea tehnică care o consider eu originală este faptul că sunt cusute gravurile și nu sunt lipite așa cum o făceau maestrii noștri. În acest sens l-aș menționa pe Ilie Burdescu, care a fost un gravur excepțional, însă gravurile lui sunt lipite în carte, nu sunt cusute ca foaie, ca 2 pagini. Sunt momente diferite. De exemplu, poate fi un eveniment tragic din familie, poate fi o bucurie care explodează, poate fi un moment de cotitură în viața mea și unde îmi găsesc eu alinare și poate răspunsul. Este și credința mea și dorința de a crea ceva frumos atunci când mi se întâmplă să am inspirație. Aș vrea să fac un master de stihotare, dacă o să fie posibil, ca să-mi aprofundez cunoștințele, poate în domeniul grafice sau poate în alte domeniu, care m-ar putea ajuta să îmi răspundesc, nu numai să nu-mi răspundesc creațiile, dar și să fie în plan financiar, să pot descurca. Eram acasă, ascultam radio. Când ascult radio, mama a pus și când l-a pus.
Și noutăți la radio, salonul de carte va fi peste o săptămână. Zic că mama, asta trebuie să sun. Ideea cu salonul de carte era și mai înainte, dar noi vroiam să participăm în cadrul tipografiei PON Office, unde a fost tipărită și cartea noastră. Însă cei de la tipografie nu ne-au anunțat, adică nu s-au interesat de acest prilej și am decis să sun singură, să văd dacă aș putea să particip și cu această ocazie să lansăm cartea în cadrul Salonului Internațional de Carte din Chișinău. Și iată, a fost cam nevoios pentru că secretara, doamna Raisa Melnică, zicea inițial că programul este deja stabilit, adică era dat la tipografie să fie tipărit și eu nu făceam parte de program, dar a zis că tu poți participa, poți să faci o lansare și eu am îndrăznit să-i propun să vin și cu parte din lucrările care sunt gravurile de aici și Doamne ajută, iată, a fost și lansarea ajută. Este felul meu de exprima. Nu înțeleg. Înainte, când eram mai mică, scriam în linie. Cu timpul am scris așa și, să spun sincer, niciodată nu m-am gândit că, uite, poezia mea ține de, nu știu, de un anumit curent sau, uite, că alții tot scriu așa. Eu am început să scriu așa cum mi-a venit mie din suflet. Iată cum.